tare bine să vă văd din nou pe canalul meu de YouTube. Să știți că astăzi vă întâmpin cu un episod ceva mai diferit decât de obicei. Rămânem tot în zona de frumusețe, însă ne vom referi puțin la stilul personal de a purta, să zicem, o piesă cu diferite combinații. Practic, vom vorbi despre acești pantofi galbeni pe care probabil că i-ați mai văzut la mine pe Instagram, pentru că acolo cred că i-am pus mai mult. Și aș vrea să încercăm să obținem câteva lucruri pornind de la această pereche. Eu i-am luat pe ăștia de la Stradivarius și să știți că au fost undeva la 90 de lei, dacă mi-aduc bine aminte. Mi-am aranjat aici un setup cât de cât drăguț, am zis să arate așa, chiar ca un mini show TV, mă rog, care nu e TV oricum, e la online, never mind, nu mă băgați în seama, am puține emoții. Și aici am pus câteva haine cu care aș vrea să facem câteva outfituri. Vă rog să keep in mind, ca să zic așa, că eu nu vreau să dau lecții de fashion, nu vreau să dau nimic de genul ăsta, pur și simplu vreau să vă arăt cam care ar fi stilul meu personal și cum aș alege eu să port acești pantofi cu diferite piese vestimentare, astfel încât să ajung la diferite stiluri sau să zic așa, coduri. Adică de la casual și chestii super relaxate până la ceva cât de cât formal și cu care ați putea să mergeți chiar și la birou, zic eu. Am ales pantofii ăștia tocmai pentru că sunt o culoare super zăpăcită, galbenul oricum a explodat în toate magazinele, mi se pare, și sunt convinsă că vă atrag atunci când îi vedeți așa în magazin, dar probabil că aveți un pic de dubii că nu știți exact cum să-i asortați, așa că vreau să vă arăt doar ce fac eu, poate vă inspiră, poate nu, habar nu am, să-i dăm drumul. Întâi de toate, am ales pantofii ăștia pentru culoare, evident, dar și pentru faptul că sunt cu toc și au un toc destul de gros. Ăsta este un toc micuț, cred că are 5 cm sau ceva de genul ăsta, și știți că tocurile de 5 sunt tocurile, cum ar veni, cele mai înalte recomandate pentru un look de zi. Mi-a plăcut faptul că are această bandă la spate, deși eu nu sunt neapărat fana pantofilor sau a sandalelor care îți lasă călcâiul la vedere, pentru că, din punctul meu de vedere, călcâiul este o zonă destul de delicată pentru foarte multe dintre noi și dacă nu avem mare atenție la picioarele noastre, s-ar putea să arate puțin cam inestetic. Îmi place foarte mult botul pentru că vedeți că este cât de cât pointy. Sper că vedeți, o să încerc să punem aici niște close-ups. Ceea ce înseamnă că pentru un picior mai micuț eu port 35, cu un picior care poartă 35, 36 sau ceva de genul ăsta. Sunt și fete care poartă 34, dar din păcate nu o să găsesc 34 la pantofii ăștia. Însă modelul ăsta o să vă facă piciorul ceva mai mare. Eu mi-am purtat de câteva ori până acum, de mai multe ori decât îmi imaginam în momentul în care i-am cumpărat. Ce-i drept, mă cam deranjează faptul că deși sunt 35, mie mi-arunecă piciorul foarte mult în față și fac bătături aici, iar aici în spate arată ca și cum ăștia sunt de fapt un 36 și eu port 35 sau ei sunt un 35 și eu port 34, adică par ceva mai mari și mă cam deranjează treaba asta. Dar sunt niște pantofi foarte comozi, sunt foarte frumoși, o să se uite toată lumea la ei în momentul în care alegeți să îi purtați pe afară și hai să vă arăt într-un final care sunt combinațiile pe care eu le-aș alege. Am aici o serie de câteva haine, am ales două perechi de pantaloni, ambele sunt jeans, însă puteți să alegeți și o pereche de pantaloni culoți sau o fustă strâmtă sau largă în funcție de preferințele voastre. Eu port foarte, foarte mult jeans și dacă vreți să știți, port cel mai mult tipul acesta de jeans care sunt super largi. Am să vă zic toate piesele de unde sunt și dacă mi-aduc aminte de prețuri, cu atât mai bine. Cea mai simplă variantă în care puteți să purtați acești pantofi, să zicem că ar fi o pereche de jeans negri cu o bluză albă. Și eu am aici o pereche de jeans negri super strâmți, ăștia sunt o pereche skinny și ei sunt de la Pull&Bear. N-au alt nume pe ei, mi-a picat și o agrafă. Denim colecționată tot. Mă gândeam că sunt skinny slim sau ceva de genul ăsta. Ăștia sunt o pereche de pantaloni pe picior. O să vedeți că se duc drepți și de fapt strâmți până la gleznă și au talia foarte, foarte înaltă până undeva deasupra buricului. Sau peste buricul, cum să zic. Da, deasupra buricului. Și când zic o bluză albă, eu m-aș referi la această bluză, care este una de la Zara, din gama, din colecția TRF, de fapt, din colecția pentru adolescente. Este o bluză destul de strâmtă în partea de sus și dacă vă veți uita, cam bucățica asta de aici, unde încep volănașele, este în zona taliei, ceea ce înseamnă că undeva de aici, deci
cam din dreptul buricului sau deasupra buricului. Chiar pornesc așa câteva volănașe, câteva cute, care vă vor da ceva volum în zona aceasta. Deci dacă aveți un pic de burtică și nu aveți abdomenul super plat, pentru că nici eu nu l-am, s-ar putea să fie genul de piesă care să vă placă. Ce îmi place la bluza asta foarte mult este faptul că, deși are un decolteu super, super mare, îmi permite, cred că e singura bluză din toată garderoba mea, care îmi permite să o port fără sutien, ceea ce mie îmi convine foarte, foarte tare, mai ales vara. Eu nu prea suport sutienele, decât dacă neapărat e nevoie, altfel aș prefera să port o bustieră și cea mai funky variantă așa de bustieră pe care aș pune la această bluză ar fi una colorată, să zicem un turcoaz. Pentru că dacă oricum se vede bustiera, hai măcar să fie fun și să fie ceva ok de văzut. Îmi place combinația asta foarte mult și mi se pare că alături de acești pantofi obținem o combinație semi-formală, să zic așa, adică aș putea să merg cu ea și la un birou. Mi se pare foarte tare că pantalonul este, bineînțeles, neutru, gen, puteți să puneți orice la el, dar bluza, prin natura ei, prin faptul că este puțin mai elegantă și pantoful ăsta cu puțin toc și un pic pointy, o să vă dea așa un aer cât de cât serios. La pantaloni ăștia mă gândesc că aș putea să mai pun o bluză din asta galbenă. Asta este o bluză pe care am luat-o de curând și este tot de la Stradivarius, mărimea S. Cred că am dat pe ea în jur de 60 de lei. Este o bluză basic, nu este nimic extraordinar la ea. Are umerii lăsați, adică nu o să se termine aici, ci o să se termine undeva pe aici, pe unde se termină și mâneca. Este o bluză cât de cât transparentă. Aveți nevoie așadar să puneți o bustieră pe dedesubt, nu puteți să rămâneți doar cu ea. Mi se pare foarte tare că este lărguță, ușor lărguță, da, în partea de jos, ceea ce înseamnă că pot să o bag cu totul în pantaloni sau pot să las doar o părticică în zona buricului în pantaloni și restul să rămână pe afară. La fel maschează foarte bine diferite erori ale abdomenului și mi se pare foarte tare că nuanța este aproape identică, dacă nu chiar identică, cu a pantof, ceea ce o să vedea oarecum o simetrie. Dacă vreți să fiți și mai casual de atât, eu vă sugerez să alegeți o bluză într-un stil boho, cum o am și eu pe asta de aici. Bluza asta am cumpărat-o, cred că tot de la Stradivarius, dar acum mai mult timp, nu, de la H&M, și am cumpărat-o acum, cred că, două veri sau ceva de genul ăsta. Era dintr-o colecție din aia pentru Coachella. Are mânecile clopot și se termină atât mâneca cât și bluza în sine. Se termină cu o dantelă neagră, se vede, cred. Printul este unul evident boho, e super colorat și este în direcția aia de nuanțe de maro, muștar și galben și roșu. Eu am încercat să o port și cu pantaloni albaștri, dar mi se pare că nu se vede absolut deloc bine. Cea mai bună combinație este cu pantaloni negri și pentru simplu fapt că este ușor lărguță și în zona mânecii, pentru că sunt mâneci clopot și este lărguță și în zona abdomenului, aș prefera ca partea de jos, adică pantalonii, să fie ceva mai strânți. Nu știu neapărat dacă aș vedea-o cu fustă, poate depinde modelul de fustă, poate o fustă lungă și cu talie înaltă. Mă gândesc și bluza să fie băgată în fustă. Habar n-am dacă voi aveți idei pentru bluza asta, cum să o mai port, vă rog să-mi spuneți. Eu o port de obicei doar cu pantaloni negri. Sau poate puteți să o portați chiar și cu pantaloni negri, dar scurți. Adică chiar și cu pantaloni scurți, dar negri. Ce îmi place foarte mult la ea este spatele, pentru că ai ditai gaura aici, ai două bretele care sunt puse în X și practic este super, super sexy, adică în față nu ai deloc decolteu și nimic de genul ăsta, dar cu spatele când ești ți se vede jumătate din el. Și mă gândesc că s-ar potrivi foarte bine cu acești pantofi prin cromatică. Nu zic neapărat că sunt din același stil, însă cromatica o să-i facă cumva să se potrivească, părerea mea. Dacă vrem să mergem într-o zonă mai elegantă, eu vă sugerez să alegeți o bluză de genul acesta, care să aibă un pic de volum printr-un material foarte, foarte subțire, cum este, de exemplu, dantela. Acum, bineînțeles că o să spuneți, vai, dar avem un outfit all black și niște pantofi. Da, puteți să rămâneți la varianta asta, în care doar pantofii sunt singura parte de culoare din ținută, sau puteți să mai adăugați un accesoriu, cum ar fi o geantă. Și pentru asta eu am exemplul ăsta de geantă, este o geantă de la Parfois pe care am luat-o în octombrie 2017 și cred că am dat pe ea aproape de 100 de lei sau poate 100 și ceva de lei pe acolo. Blănița asta galbenă care s-ar putea să vă sperie puțin la început, să știți că este foarte ușor de accesorizat în foarte multe ținute și puteți să o dați jos și să rămâneți doar cu o geantă simplă neagră, așa că este la alegerea voastră, însă mie mi se pare foarte tare combinația asta.
cu pantaloni și bluză neagră, geantă neagră, iar pantofii să fie galbeni și geanta în sine să aibă și ea o asemenea chestiune colorată. Sau, dacă aveți o geantă neagră, puteți pur și simplu să căutați o eșarfă care să aibă nuanțele pantofilor, fie că sunt galbeni, fie că sunt o altă culoare la fel de zăpăcită, și să adăugați acea eșarfă pe geantă ca și cum ați face o fundă. Și așa ați reușit să vă personalizați poșeta. Ce-mi place cel mai mult la bluza asta este că, deși ea e pe umeri și toate cele, adică am material chiar și aici sus pe umeri, materialul este unul foarte transparent, am câteva biluțe lipite de ea și mă face, nu știu, să arăt foarte multă piele. De asemenea, eu prefer să o folosesc cu un sutien care, să zicem, iese fără bretele sau, mă rog, un sutien din ăla balconet, cred că se numește, sau fără sutien deloc, pentru că nu vreau să-mi se vadă bretelele. În schimb, această bucată opacă, să zic, de material, se termină exact deasupra sânului, adică e super, nu știu cum să zic, arată ceva mai mult din piele, adică poate n-ar trebui să mergeți neapărat cu ea la birou, să zicem, dar într-o seară în oraș este tocmai potrivită. Și bineînțeles, varianta clasică, pantaloni negri și un maieu de genul acesta. M-ați întrebat foarte mult pe Instagram de unde mi-am luat maieurile astea. Am aici un maieu khaki verde, cam așa. Din punctul meu de vedere, khaki și cu galben se potrivesc foarte bine. Mă duc cu gândul la uniforma soldaților și mi se pare o chestie foarte tare. Mi se pare un outfit cameleonic, așa, deși culoarea asta ar putea să fie oricum decât cameleonică. Îmi place foarte mult maieul ăsta khaki. De când l-am cumpărat, l-am purtat foarte, foarte des. Poate fi purtat, bineînțeles, și ca, nu știu, bluză de pijama, dacă vă doriți neapărat, însă mie mi se pare foarte tare de integrat într-o ținută obișnuită. Iar ăsta este de la Mango și cred că am dat pe el undeva la 100 de lei sau mai puțin, de la reduceri, bineînțeles. Sau puteți să alegeți un maieu simplu negru, dacă vă doriți chestia asta, însă o să vă arăt imediat. Mie mi se pare că pantaloni negri și un maieu simplu negru e prea simplu cu totul, adică măcar bluza de mai devreme avea niște aplicații, mai eu aveam un pic de dantelă, mai ceva, însă maieul ăsta negru mi se pare pur și simplu mult, mult prea simplu pentru pantaloni negri și pantofii ăștia. De asemenea, nu mi se pare deloc o combinație de făcut la birou, decât dacă mai adăugați un jerseu peste sau un sacou sau ceva de genul ăsta. Dar dacă vreți sau aveți pe acasă un maieu negru și vreți să-l folosiți pe acela, nu să achiziționați unul khaki sau o altă nuanță mai asemănătoare cu acești pantofi, imediat vă arunc ce puteți să faceți sau ce aș face eu, de fapt. Și ăsta este momentul când trecem în sfârșit la pantalonii ăștia de blugi preferații mei, pe care să știți că i-am de o lună de zile și tot atâta timp îi port non-stop. Mie îmi plac foarte mult pantalonii largi, tip boyfriend sau mom jeans. Mom jeans îmi plac pentru că îmi evidențiază foarte tare fundul. Dacă nu știți, mom jeans sau diferența între mom jeans și boyfriend este că la mom jeans aveți neapărat talia înaltă sau cel puțin medie și sunt neapărat super lipiți sau cum să zic, super fixați de partea bazinului și de fund, iar în rest pot fi cât de cât lejer. Iar boyfriend nu țin regula asta cu materialul fixat sau croul fixat pe fund și ei sunt largi de sus și până jos. Ei, ăștia sunt o pereche mom jeans și sunt luați, cred că tot din Stradivarius. Am făcut foarte multe cumpărături, da. Mom jeans din Stradivarius. Am făcut foarte multe cumpărături de acolo. Ăștia sunt undeva la 120 de lei pe acolo. I-am luat inițial să-i probez că mi se păreau foarte interesante dungile, însă după această chestie cum se pare interesante dungile, mi s-a părut că vin foarte bine și gata, i-am cumpărat. Nu sunt neapărat cei mai fixi pantaloni pe fundul meu, adică cred că trebuia să iau o mărime ceva mai mică, mi-am luat un 36 și cred că trebuia să-mi iau un 34 pentru că nu m-am gândit că se vor lăsa. Dar e ok, îmi plac și așa pentru că în momentul ăsta sunt o combinație între mom jeans și boyfriend jeans. Și mie îmi place să îi port cu un maieu de genul ăsta. Sigur că nu vă oprește absolut nimic să puneți un maieu așa ca chila ei, o să se vadă foarte bine, nu sunteți nici cum ieșite din peisaj pentru că aveți o combinație de albastru cu verde, că am mai auzit chestia asta că e o combinație bătrânicioasă sau bătrânească, dar dacă vreți să mergeți la sigur, puteți să alegeți o pereche de blugi albaștri și cu un maieu așa negru și ați scăpat de probleme. Nu mai spun că pantofii așa se vor potrivi de minune, pentru simplu fapt că mie mi se pare că într-o ținută, albul negru
negrul, albastru și gri, să zicem, astea sunt niște culori neutre, deși albastru nu poate fi niciodată considerat o culoare neutră. Eu așa o văd pentru că este foarte des întâlnită în ținutele noastre de pe stradă și atunci mi se pare că aproape orice merge cu albastru. Dar este o preferință proprie, adică voi puteți să aveți o altă părere, nu e nicio problemă, nu mă deranjează, puteți să-mi ziceți treaba asta. În schimb, eu văd combinația între pantaloni jeans și albaștri, pentru că jeans și aproape toți sunt albaștri. Acum avem noi multe culori și multe modele și multe opțiuni, dar eu când zic jeans mă gândesc la o pereche de jeans și albaștri. Avem așadar jeans și așa, albaștri, cred că ar trebui să-mi număr de câte ori am zis albaștri, cu maieul ăsta negru și cu pantofii ăștia galbeni și așa din nou ieșiți un pic în evidență pentru că aveți o culoare în ținuta voastră. Dar, pe lângă aceste maieuri, să zic așa, ce combinație aș mai face eu cu acești pantaloni? Aș putea să pun inclusiv această bluză albă, chiar dacă am zona asta de jos de aici, cu ceva volum. Pe mine nu mă deranjează faptul că am în jos deja pantaloni destul de largi. Deși, sincer să fiu, eu sunt o persoană destul de scundă, am 1,60 m și 50 de kg. Nu sunt neapărat grasă, dar pentru simplu fapt că... De fapt, nu sunt deloc grasă. Dar pentru simplu fapt că sunt destul de scundă, trebuie să am puțin grijă la proporții. Eu am și o formă de pară, ceea ce înseamnă că trebuie să am grijă cât volum pun pe șolduri, în ceea ce privește îmbrăcămintea. Dar am învățat să trec peste problema asta și pot să fac combinații de genul ăsta, pantaloni largi și o bluză care are foarte puțin volum în zona aceea. Și dacă o să puneți acești pantofi cu puțin toc, să zicem că faceți din nou un outfit potrivit atât pentru o ieșire în oraș, mers la cumpărături sau poate chiar o zi mai casual așa la birou. Și să pun asta la loc, o altă chestie pe care aș vrea să o combin cu acești pantaloni și, de fapt, sinceră să fiu, când am cumpărat toate aceste piese, le-am cumpărat împreună pentru că mi se părea foarte tare combinația între pantalonii ăștia largi și tricoul ăsta galben, pentru că îl băgam în față, înăuntru, în pantalon și în spate rămânea larg. Și am zis, pantofii ăștia îmi plac tare mult și hai să îi iau. Și cam așa am ajuns să fac această combinație. Mi se pare că asta este cea mai îndrăzneață dintre toate, din punct de vedere cromatic, pentru că aveți două piese galbene și una singură neutră și apoi depinde ce mai puneți peste sau ce geantă vă mai luați. Mi se pare puternică această combinație și mi se pare îndrăzneață, cum am zis mai devreme, sau dacă n-am zis, v-am zis acum. Cred că aș alege să merg cu ea doar undeva în oraș. Dacă vi se pare prea mult, asta să zic că este combinația pe care eu aș zice că este un pic cam mult. Și dacă nu ești foarte sigur pe tine sau nu-ți place foarte mult una dintre piese, s-ar putea să vrei să-i dai cu skip. Dar eu sunt super încântată de această combinație. Bine, și mai departe, acum contează foarte mult și cum aveți părul aranjat și care este machiajul vostru. Părerea mea este că dacă vreți să mergeți într-o zonă ceva mai elegantă cu oricare dintre combinațiile pe care vi le-am arătat eu astăzi, ar trebui cumva să vă prindeți într-un fel părul, eventual fie o coadă la spate, fie un coc, asta o să vă dea ceva mai mult, un plus de eleganță în ținuta voastră. De asemenea, dacă alegeți o combinație din asta mai zăpăcită, în care culoarea este mult mai puternică, vă sugerez să rămâneți pe un machiaj cât mai natural, nuanțe nude, sau dacă cumva outfitul vostru este all black și aveți doar pantofii ăștia, puteți să aplicați, să zicem, și un ruj roșu și atunci impactul o să fie unul plăcut vizual cromatic, pentru că accesoriile sunt foarte micuțe, adică aveți o pereche de pantofi care sunt la baza ținutei jos de tot și mai aveți un ruj colorat care este și el tot la o extremă și atunci o să vedeți că elementele din look-ul vostru se vor balansa și nu o să cădeți în ridicol. Dar, mă repet, ăsta este stilul meu personal, sunt convinsă că sunt persoane acolo cu care nu mă potrivesc, dar sunt convinsă că sunt și persoane care ar purta cel puțin două dintre aceste combinații pe care eu vi le-am arătat astăzi. Am încercat să vă zic cam de unde sunt toate piesele. Pe unele le-am cumpărat acum un an sau doi, pe altele le-am cumpărat primăvara sau iarna care tocmai a trecut. Sunt tare curioasă cum vi se pare acest gen de videouri. Sunt curioasă dacă mai vreți un episod din seria asta sau dacă vreți să facem o serie întreagă, de fapt, pentru că momentan îl avem doar pe acesta. Mie mi s-a părut foarte fun să-l fac și îmi place foarte mult ideea, însă rămâne la latitudinea voastră dacă vă place sau nu și vreți să mai vedeți un asemenea material.
Mulțumesc tare mult că ați stat cu mine până acum și vreau să vă spun că dacă vreți să știți exact momentul în care postez ceva nou, să apăsați acest buton de notificări pentru că regulile noi de la YouTube. Și dacă nu cumva vă deranjez, mi-ar plăcea foarte mult să-mi dați și mie un thumbs up pentru că mă ajută tare mult. Mulțumesc și ne vedem în secțiunea de comentarii. Sau mai bine zis, descriem. Pa, pa!